Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Așa cum ați văzut și în titlul acestui videoclip, astăzi vă voi spune de ce mulți dintre pomii pe care noi îi plantăm nu se prind. Fie că sunt ei de cumpărat, fie că transplantăm pur și simplu un franc sau un drajon de la noi din grădină sau l-am scos de undeva, soluția este aceeași și cauzele de multe ori sunt aceleași. Tocmai de aceea, astăzi o să vă prezint acest lucru. După cum vedeți, sunt în vârful unui deal, nu fac acest videoclip acasă. Am ales această locație pentru că aveam nevoie de ea. Aici este o expoziție foarte dificilă, este un sol foarte dificil, se prind pomii foarte greu în el și aveam nevoie de aceste condiții pentru a vă prezenta acest videoclip. Poate vă gândiți de ce am ales această locație, în afară de ceea ce v-am spus, dar aici sunt pe un teren de-al meu, am 1 hectar. Este o grădină neîngrijită, după cum vedeți, are o grămadă de puieți, în jur de 200 de puieți plantați. Am abandonat acum câțiva ani de zile din cauza animalelor, pentru că am făcut gard, l-au rupt, am încercat să fac gard de fier, l-au furat, întotdeauna s-a găsit o căpriță sau o oaie să vină să-mi distrugă efectiv pomii. Oricât de mult i-aș fi înfășurat, oricât de mult aș fi avut grijă de ei, nu s-a putut. Așa că 1 hectar l-am lăsat de la Dumnezeu să se împădurească, să se întâmple ce s-a întâmplat cu el. Eu nu pot să duc o luptă cu oamenii din aici, din zonă, și mai ales cu animalele acestea care trec prin diferite grădini și fac dezastru, și sunt sigur că și dumneavoastră probabil ați întâmpinat aceste probleme. În cazul de azi, în videoclipul de azi, vom transplanta un puiet de prun. Merg să-l extrag acum dintr-o zonă de aici de la mine, pentru că am foarte mulți drajoni. Vom face groapa și vă voi prezenta care sunt acele motive de care trebuie să țineți cont dacă doriți ca pomii dumneavoastră să se prindă. Am găsit aici un franc, îl voi extrage pe acesta imediat. Uitați-l aici. Se pare că este un drajon, de fapt și de drept, este din rădăcină crescut. Și o să lucrăm pentru extragerea acestuia. Se pare că am reușit. Când doriți să extrageți câte un franc sau un drajon, nu trebuie decât să faceți exact cum vedeți aici, o secțiune circulară în jurul lui și astfel dumneavoastră îl veți putea extrage fără probleme, cu rădăcinile necesare plantei. Îl voi elibera de acest pământ, așa, pentru a vedea care sunt rădăcini. La finalul videoclipului o să vă spun ce este și cu barba, pentru că știu că pe mulți dintre dumneavoastră i-am învățat fără barbă, sau mai bine să vă spun acum cât curăț rădăcina acestui pom. Barba este un semn de doliu, pentru că cineva drag mie, acum câteva zile, din păcate s-a stins și s-a dus la bunul Dumnezeu. Și acum să revenim la ale noastre. Acesta este francul. Este franc, este drajon, cer scuze, pentru că se pare că a ieșit din rădăcină. Ba nu, chiar este un franc, este un prun gras, sălbatic. La noi cea mai bună răchie din acești pruni care îi avem sălbatici. Aceștia sunt cei care dau niște prune grase, cum le spunem noi, foarte mari, foarte dulci. Se pare că extracția a fost ok și acum haideți să mergem să facem gaura unde îl vom planta. Acum, efectiv, ne apucăm să facem groapa în care vom planta acest puiet. Așa cum v-am spus, aici este un teren în pan și întotdeauna voi începe cu partea de sus. Gata, am terminat și groapa. Și acum haideți să trecem într-adevăr la lucrurile importante.
În primul și în primul rând, în momentul în care plantați un pom, așa cum fac eu aici, primul pas pe care este și pe care îl veți face este pregătirea lui pentru plantare. Banal, veți secționa rădăcini. Veți vedea care anume este deteriorată și o veți secționa. Pomul întotdeauna răspunzător de prinderea acestui puiet vor fi rădăcinile groase. O să fac un videoclip special despre acest lucru. Dacă ele sunt rănite undeva, le puteți scurta, iar rădăcinile subțiri, exact cum vedeți aici, unde au fost rănite, de asemenea, le puteți tăia fără nicio problemă. Acum, mulți dintre dumneavoastră, sau să nu spunem mulți dintre dumneavoastră, mulți dintre noi, care transplantează, de exemplu, un pom, ca în cazul meu, sau pur și simplu îl ia de la magazin. Îl va lăsa exact cam cum este în felul acesta, va secționa în partea de sus foarte puțin și exact cum se vede aici, îl va planta. Chiar dacă este strâmb, chiar dacă este iarbă, chiar dacă este pământul așa, v-am spus, de toate detaliile acestea, eu le-am ales pentru că am nevoie să vă explic ca să înțelegeți. Nu. După ce ați secționat rădăcinile, v-am spus, rădăcinile groase, rădăcinile subțiri și așa mai departe, mergeți și secționați în totalitate toate ramurile pomului. Dacă este de cumpărat și este altoit și este un singur trunchi, secționați-l puțin mai jos, în partea de jos, iar dacă are deja coroana formată, exact cum este în cazul acesta, veți lăsa un ax principal, cum este acesta, spre exemplu, veți îndepărta toate ramurile, iar pe axul acesta principal lăsați 1-2 muguri vegetativi, cum este acesta de aici sau cum este acesta de aici, sau pur și simplu cum îl secționez eu aici. Deci atât și așa este destul de mult. De ce facem acest lucru? Pentru că el prin plantare, în momentul, acum este toamnă, puteți să-l plantăm și primăvară. În momentul în care rădăcina va începe să lucreze și să hrănească pomul cu substanțele nutritive, această rădăcină nu va trebui să hrănească și stuful acela de sus. Ea va trebui să facă o hrănire de întreținere a tulpinii efective și surplusul îl va trimite către mugurii aceștia vegetativi, care cu timpul se vor dezvolta și vor forma propria coroană. Deci am văzut partea care este pregătitoare pentru acest lucru. Și acum, înainte să bag acest pom în groapă, o să vă arăt, o să iau două bucăți de pământ. Pentru că, din punctul meu de vedere, mă scuzați că stau cu spatele la dumneavoastră, din punctul meu de vedere, acesta este cel mai important fapt. Pământ. Și de ce anume spun chestia asta? Și o să vă arăt imediat și în groapă. Aici am o bucată de pământ din fundul gropii și aici am o bucată de pământ de deasupra gropii. Acesta este humusul. Acesta este solul care efectiv deține substanțele nutritive și hrănește planta. Fie ea o plantă, fie ea un pom, orice. Iar acestea este cu totul altceva. Acesta nu este capabil să hrănească acel pom. Și de aici vin problemele. Și o să mergem la această groapă. Am schimbat camera și o să vă explic. Vedeți dumneavoastră? Partea de sus mai întunecată, exact cum se vede aici, este humusul. Aici se hrănește, sunt substanțele nutritive și rădăcinile se hrănesc de aici. Cu cât mergem mai adânc, de exemplu în solul acesta, pentru că de asta am venit aici, întâlnim un sol argilos. Îl vedeți cum este, da? Deci cu cât voi afunda mai mult rădăcina pomului în acest sol, cu atât ea nu va avea nicio șansă să se prindă, pentru că efectiv aceasta se va sufoca. Și tocmai de aceea trebuie să ținem cont întotdeauna de solul pe care îl avem noi în locul în care plantăm pomul respectiv. Este valabil și în cazul solului argilos, este valabil și unde aveți nisip, unde aveți diferite. Mai bine puneți efectiv pomul în suprafață, la o distanță de o cazma, undeva unde solul poate hrăni acest pom. Și puneți un par de sprijin ceva, decât să-i faceți o groapă de 60 pe 60 cu 60 adâncime, îl îmbăiați în 300
de soluții, cu pământ galben, cu mraniță, cu așa mai departe, îi lăsați și stuful ăla și așteptați să prindă pământ. Nu se va prinde niciodată sau pur și simplu nu are nicio șansă. Cu cât este groapa mai adâncă, cu cât este solul mai argilos, mai nisipos, trebuie să vă gândiți că pomul acela care l-a spus dumneavoastră este ca o sămânță. El este important să aibă de unde să se hrănească și de acolo mama natură își face treaba. Iar dacă dumneavoastră îl băgați într-un loc de unde nu se poate hrăni, categoric, el nu se va prinde. Și tocmai de aceea vă spun. Și tocmai de aceea am ales acest loc. Puteți să-l puneți cu sapa, puteți să-l puneți cu cazmaua, puteți să-l puneți cu iarbă, fără iarbă, cum vreți dumneavoastră. Și vă rog frumos să încercați chestia asta. Contează foarte mult pregătirea lui și mai ales solul. La ce adâncime îl plantați. O să fac un videoclip special pentru soluri, pentru profilele de soluri, ca să vă dați seama despre acest lucru. Și acum, ca să vă detaliez, să nu credeți că vorbesc de necunoștință de cauză, uitați, o să schimbăm puțin, și o să vă indic așa cu degetul câțiva, v-am spus că e abandonată. Uitați, prun, pom plantat de mine, este polinizator, este un gârlănos, cum îi spunem noi aici, în zona noastră. Este unul dintre soiurile puține care își mențin gena, efectiv. Uitați, acolo este alt pom plantat de mine. Aici a dat de jos, aici a fost rost de capre. O să pot să merg în toată zona asta și să vă arăt. Uitați, acolo. Uitați câți sunt. Și sunt până jos. Dacă apropii și aș putea merge, este cam târziu acum, să vă și arăt unde i-au rost caprele și i-au distrus efectiv, că tocmai din această cauză s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Uitați, prins. Uitați, prins. Deci toți aceștia care s-au prins aici au fost plantați după această metodologie și acolo unde vedeți că este cosit, de exemplu, nu sunt pomi, pentru că au început mereu au tot încercat să planteze pomi și aceștia nu s-au prins. Nu mai înaintez foarte mult pentru că este târziu și trebuie să ajung și acasă. Așa cum v-am spus, mulți dintre ei mi-au fost decimați de animale, iar dumneavoastră trebuie să înțelegeți de ce are nevoie planta. Mai întâi de toate, trebuie să aveți cunoștințe despre sol. Trebuie să găsiți soluții. Acestea nu sunt niște soluții luate din cărți. Eu nu am luat acest lucru din cărți. Eu pur și simplu acest lucru l-am descoperit. Mi-am dat seama de el. Și de aceea a funcționat. Sper să vă fie de folos acest material. Încercați ceea ce v-am detaliat eu și cu siguranță nu veți fi dezamăgiți. Și v-am spus, o să mai fac un videoclip și efectiv despre solul respectiv și despre profilele de sol, astfel să înțelegem mai bine ce este humusul și cum funcționează el în componența solului, numai pentru pomii fructiferi, ci pentru toate plantele noastre, pentru că acela este cel mai important. Și acum încă 2 cadre, dacă tot am venit aici, chiar dacă am abandonat această grădină. Mă gândeam la un moment dat să o donez, dar dacă n-am reușit, nici altul nu va reuși. O să plantăm și pomul, că am venit până aici, nu? Haideți să trecem la treabă, să-l plantăm și pe acesta. Și o chestie foarte importantă. Să nu vă fie frică că va îngheța. Că nu va îngheța. Și vă spun și de ce. Sămânța aceea care pică în pământ și formează francul acela de un an. Un sâmbur, o sămânță. Și l-a prins câteva rădăcini acolo superficial până 3 frunze. Primăvară, efectiv, mama natură își face treaba și acel pomișor, acel franc va încolți și va crește în continuare. De ce trebuie să băgăm noi rădăcinile la 100 de metri în pământ ca să nu înghețe? Nu vă fie frică de acest lucru. Acestea fiind spuse, dragii mei, sper că v-a încântat acest material. Merg și eu acasă, am destul de mers până voi ajunge. Vă doresc tot binele din lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip.